Știi când te micșorezi într-o relație? Că stai cu cineva pentru că asta e, oricum ce o să faci, doar nu o să iei toți bărbații la rând. Ai și tu nevoie să petreci weekendul cu cineva, ai nevoie de atingere umană, că doar nu ești robot. Te micșorezi pentru că accepti exact ce nu meriți, doar pentru că ți este frică să stai singură. Te micșorezi când îți dai corpul unui om care nu-l prețuiește, care nu a făcut niciun efort să-l merite și îl primește din oficiu, lângă care corpul tău nu se simte în siguranță. Corpul tău știe că nu este viitor în relație, corpul tău știe că vă abuzați reciproc, verbal. Și orice discuție se termină cu trebuie să las de la mine. Te mișorezi când explici. Știi că nu se schimbă nimic, dar mergi înainte și te minți că e altfel. Uneori îți micșorezi realizările, le minimalizezi, ca să nu deranjezi. Te îmbraci mai modest, ca să te potrivești în locul respectiv. Uneori îți micșorezi vocea, uneori îți micșorezi trăirile. Micșorezi tot ceea ce ești tu, ca să te potrivești. În momentul în care nu o să te mai micșorezi, o să începi să vezi clar și o să alegi altfel.